Ne îndreptăm acum spre grota Bigger. Cam răcoare. Bineînțeles că sunt diferite temperaturi. La 35 de grade în București. Așa cum vă spuneam, ne îndreptăm către grota Bigger. După ce v-am prezentat deja cascada Bigger, dar o să vă prezint și la coborâre. Este minunat. Chiar a meritat atâtea sute de kilometri. Fantastic. Urcăm, urcăm, urcăm. Pe treptele construite de natură, după cum le puteți observa. Este minunat. Și uite așa, ne încărcăm bateriile și mai facem și un pic de sport. După o zi de muncă, de condus, puțin stres pe la instanțe, este absolut minunat. Cred că nu mai avem foarte mult. Grota Bigger și izvorul Bigger. Necesită echipament specific adecvat. Haideți totuși să încercăm. Când ziceam că s-a terminat, bineînțeles că avem alte scări de urcat. Dar dacă am ajuns până aici, e clar că trebuie să-l parcurgem, nu-i așa, dragii mei? Wow! Va trebui să țin cu cealaltă mână telefonul să mă pot susține de această bară. După cum puteți observa, sunt doar stânci. Așa cum vă spuneam mai devreme, nu prea am nici echipamentul adecvat, după cum puteți observa. Așa că am să încerc totuși să urc, pentru că nu am ajuns până aici fără să vă pot prezenta în continuare și grota. Mulțumesc! Am reușit!
Este foarte, foarte întunecat. Avem în continuare pentru susținere un lanț. Cred că avem nevoie și de blitz în curând. Am să încerc totuși să urc pe acest lanț. Sper să... Bine, nu cred că sunt prima care se agață de acest lanț. Bineînțeles că am nevoie de blitz.